Mămăliguță. Așa, mămăliguța care fierbe aici. Aici avem varianta românească la mămăliguța. Mămăligă românească. Așa, cu făină de mălai. Ok? Ceva de genul. Și aici avem varianta românească. Pomana porcului. Foarte, foarte bună. Vă recomandăm. Poftă bună! Aici avem mămăliguța pregătită. Așa că... Nu, așa, varianta completă. Mămăliguța. Așa că aici avem carne prăjită, pomana porcului, gogonele și de la Beciul Domnesc un vin alb, rosé. Finala. Ahora a comer. Că aprovece. Poftă bună. Vă mulțumim. La revedere. Varianta românească.